Bine v-am regăsit, dragii mei, pe cei din Zodia Pești. Haideți să facem etalarea pentru luna martie, perioada 1-17 martie 2022, să vedem ce vă așteaptă în această perioadă ca și evenimente importante. Bun, haideți să începem. Ce vă așteaptă pe cei din Zodia Pești, cei cu ascendent, descendent, luna, Marte, Venus, nodul nord, nodul sud, Lilith, în perioada 1-17 martie 2022? Evenimente importante pentru cei din Zodia Pești. Bun. Se pare că voi vă axați foarte mult pe carieră în această perioadă. Ok. La alții dintre voi este vorba de o discuție în familie legată de o pierdere financiară. Alții dintre voi vă despărțiți de o persoană cu care ați fost sau care sunteți momentan și urmează să faceți lucrul ăsta. Este un 5 de pentacule și asul de cupe. Este ca și cum luați cum rezonează pentru voi, ok? Cineva și-a pierdut dragostea. Deci o femeie și-a pierdut dragostea pentru un bărbat. Dacă sunteți voi, doamnele, v-ați pierdut dragostea pentru bărbatul care aveți de-a face. Ați hotărât să vă despărțiți pentru că aici totuși a fost o pierdere financiară. Pentru alții dintre voi este vorba de un partaj în care aveți parte de o pierdere financiară, dar este oricum 5 de pentacole cu asul de cupe, vorbește de mi-am pierdut dragostea pentru tine. Sau exact cum arată și această regină de cupe care toarnă cupa, ok? Nu mai are ce să investească cupa asta, clar, nu mai există de dragoste. Poate sunteți mai în vârstă decât acest bărbat sau poate există o diferență de vârstă între voi, chiar dacă sunteți domni, ok? Poate fi vorba despre cineva din rac cu care aveți de-a face. O persoană... Aici cineva a avut foarte multă stabilitate financiară, ok? Poate fi persoana cu care aveți de-a face. Eu văd că a avut o stabilitate foarte mare financiară, numai că... Problema este că o persoană aici a avut un interes financiar. Luați cum rezonează, ok? În povestea asta, eu văd că o femeie a ieșit cu o pierdere financiară sau va ieși în această perioadă, ori va spune pur și simplu această relație a reprezentat o pierdere foarte mare pentru mine, o investiție destul de mare pentru mine, iar eu vreau să ies din această situație pentru că nu mai este nimic de rezolvat aici. Dacă sunteți voi, doamnele, veți avea o reușită pentru că veți încheia un capitol din viața voastră cu o persoană care este un cavaler de bute, in and out, ok? Persoana asta a avut tot timpul o energie de sunt și nu sunt, ofer dragoste și nu ofer dragoste. Eu nu văd niciodată că există dragoste într-un cavaler de bute. Cavalerul ăsta de bute este oricum o persoană foarte neserioasă, poate fi un individ sau o individă care nu este hotărâtă să plece, să stea. Este ca și cum mă duc unde bate vântul, ok? Nu are idei de 10 de cupe cum ați avut voi, adică întemeierea unei familii, în niciun caz. Este o lună și cu cavalerul de pentacole. Este o persoană instabilă emoțional. Este o persoană, exact cum am spus, cum bate vântul. Este o persoană care nu a finalizat anumite lucruri din trecut sau se gândește la trecut dacă este un bărbat. Ori dacă sunteți voi domnii, vă simțiți astfel, ok? Și atunci vă gândiți că persoana care sunteți acum nu este ceea ce vă doriți. Poate fi o femeie din rac pe scorpion, văd aici rac, regina de cupe. Poate v-ați pierdut dragostea sau nu ați avut niciodată dragoste pentru persoana asta. Și asta reprezintă o victorie pentru voi. Pentru că voi practic vă gândiți la cineva din trecut, ori nu, pur și simplu, dacă nu aveți pe nimeni în trecut, nu ați împărtășit sentimente cu persoana asta sau viceversa. Bun, haideți să vedem clarificarea. Clarificarea cărților de pe masă pentru cei din Zodia Pești, 1-17 martie 2022. Clarificare. Da, cineva s-a mișcat foarte lent aici. Poate fi o persoană din săgetător, văd o femeie sau un bărbat din săgetător. Ideea este că victoria asta vine odată cu această mișcare de pe loc sau plecare din această situație. Lumea invers cu asul de bâte. Da. Cineva își dorește un nou început cu trecutul. Poate ați avut de-a face cu un berbec sau poate ați avut de-a face cu un berbec mai tânăr, ok?
sau mai mare decât voi. Cineva respinge dragostea aici, clar cineva respinge. Diavolul cu 5 de pentacule, aici este ceva ce se termină extraordinar de bine, și anume o toxicitate. Dacă sunteți, doamne, terminați toxicitatea cu o persoană care puteți să aveți și Taur, Fecioară, Capricorn aici, sau chiar Taur, puteți să terminați toxicitatea cu un bărbat din Scorpion, Berbec, cu un bărbat din Săgetător, un bărbat din posibil Taur. Încheiați o toxicitate aici, la fel și pentru doamnele din Pești. Am spus dacă aveți Pești și Taur, Fecioară, Capricorn sau chiar Balanță. Dacă sunteți domn, este posibil ca unul dintre voi să vă fi comportat astfel de neserios și atunci aici se întâmplă luna cu 8 de cupe, cineva tot pleacă noaptea, e o chestiune aici de un ascunziș care se află, ok? Prindeți pe cineva, ori sunteți prinși, este vorba de turnul și 10 de cupe. Ori un divorț, ori m-am hotărât că relația asta nu are rost, ori nu este ceea ce am crezut. Poate fi un scandal în familie referitor la o decizie pe care ați luat-o în trecut referitor la persoana asta, așa anume că nu este persoana potrivită pentru voi, o explozie, o hotărâre spontană, acum am hotărât, asta voi face. Bun, pentru că la baza etalării am un 3 de săbi și un 5 de cupe. Da, cineva aici s-a comportat ca o persoană care vrea să fie singură. O persoană aici dacă sunteți domni, e posibil să fi lăsat pe cineva care ați avut stabilitate și ați ales o persoană care se comportă ca și exact așa cum v-ați comportat voi cândva cu o persoană care v-a iubit foarte mult. Iar părerea voastră de rău este către trecut, cumva, pentru că femeia asta, din câte văd, nu dorește să-și asume o relație stabilă cu voi. Posibil, doamnele, dacă sunteți în situația asta, sunteți aveți și rac, și pești, și scorpion și aveți de-a face cu un taur sau chiar cu un bărbat din pești, capricorn, nu împărtășiți și sentimentele, în niciun caz. Nu simțiți chemare către această persoană și nu e posibil ca persoana asta să fie insistat să tot intre în viața voastră, dar oricum nu și-a dorit să rămână definitiv. Cineva a creat o falsă impresie aici de o familie, de hai să creăm o familie, hai să facem o fundație stabilă, exact. Cineva spune 7 de bâte, de cupe și 6 de săbi. Eu oricum nu spor dragoste și eu oricum plec. Indiferent de toxicitatea ta, eu m-am scos din acest 3 de săbi, eu nu mai fac parte. Am vibe-ul ăsta că pentru cineva aici se întâmplă o trezire peste noapte, ok? Pentru unii dintre voi poate să fie o despărțire de foarte mult timp, cineva vă că a ales pe altcineva care nu împărtășește sentimente, iar aici poate fi o trezire de moment destul de usturătoare cu turnul 10 de cupe și 4 de cupe și partea asta aici a unui bărbat, posibil să fie un bărbat, dar și o femeie, ok, care spune stai puțin, persoana asta chiar nu mai revine. Cineva a așteptat aici, culmea, cineva alergând o altă relație sau pur și simplu cum a fost despărțirea, a existat trădări și un bărbat spune aici, persoana asta chiar nu mai revine. Un bărbat aici a încercat să țină legată o femeie într-o toxicitate, ok, iar această toxicitate a încheiat-o femeia asta, văzându-și mai departe de viața ei, exact, cu un nou început, dar bărbatul ăsta este foarte încăpățânat. Și foarte, are o energie foarte negativă. Chiar poate fi cineva rac pe scorpion, ok? Cineva spune, stai puțin că persoana asta chiar are un nou început cu altcineva. Chiar nu se mai întoarce. Exact. Persoana asta nu se mai întoarce. Asta e vibe-ul, justiția. Este justiția unui bărbat din pește, rac, scorpion, taur, posibil capricorn, care a făcut foarte mult rău aici în dragoste. Sau a greșit, ok? Iar justiția acestui bărbat este că va fi dezamăgit sau este deja de ce a ales și faptul că justiția e karma, persoana pe care o iubește din trecut, nu se mai întoarce. Nu se mai întoarce niciodată. Asta e lovitura de grație a acestui bărbat. Ori poate fi vorba despre un refuz al persoanei din trecut, ok? Eu văd un bărbat din rac pe scorpion, capricorn, care să aibă și capricorn, ok, și taur, care nu spune, femeia asta nu se mai întoarce.
Bărbatul ăsta va avea dublă lovitură pentru că și persoana din prezent este o chestiune care nu îi împărtășește dragoste. Clar, 7 de bâte, asul de cupe, 5 de monede, clar, cineva respinge dragostea. Iar bărbatul ăsta este cineva care și-a creat o chestiune, a mers pe o gândire după ce a făcut nenumărate trădări, ok, minciune, aici văd cu luna și cavalerul de bâte. Bărbatul ăsta și-a creat o iluzie că poate să aibă tot timpul din lume sau să facă ce vrea, că femeia asta se va întoarce la el sau este tot a lui, ok? Și aici este toxicitatea, ca... luați în ce poziție sunteți voi, ok? În ce poziție sunteți voi? Aici este toxicitatea pentru că cineva cu diavolul și 5 de pentacule, ok? Posibil un bărbat aici a încercat să manipuleze mental, energetic, spiritual, să țină pe loc o femeie, să nu mai aibă o nouă relație. Chiar dacă el a fost într-o relație nouă, dar el n-a înțeles că femeia asta s-a eliberat chiar și de energia asta negativă, ok? Iar el manifestând lucrurile astea, karma i-a întors plata, ok? Și mai mult decât atât, dublă lovitură este că nici femeia din prezent nu-l iubește, și nici el nu împărtășește sentimente, iar femeia din trecut la care el tot a sperat, ok, pentru că aici a fost o chestiune de o speranță, posibil pentru unii dintre voi, poate un bărbat care a sperat că face ceva financiar se întoarce sau a ales o femeie pentru lucruri financiare se întoarce, o pot să vorbesc cu voi, domni, ok? Aici este o karmă. Exact. O karmă când bărbatul ăsta va înțelege că cineva s-a vindecat. E o chestiune trecută și că acest nou început nu va avea loc din start, spun, cu 3 femei. Posibil un bărbat să fi jonglat între 3 femei și el nu va reuși, ori a ales o femeie, posibil, ok, sau a părăsit o femeie pentru altcineva. Iar bărbatul ăsta se gândește posibil la persoana din trecut, la femeia din trecut, ceea ce s-a încheiat. Nu va avea loc niciun nou început aici. Deja, exact, el vine să facă oferte. Bărbatul ăsta are și gemeni, are și capricorn, are și pești. Vine să facă oferte. Este cineva, exact, spânzurat, am spus, este de 2 ore în pești. Este cineva care o să realizeze că îi se resping orice formă de discuții către cine vrea el să vorbească, regele de cupe, cu cine vrea el să vorbească, o să înțeleagă că lucrurile materiale i-au adus foarte multă nefericire și că aceste lucruri nu i-au adus pace, înțelegere sau noua relație, diavolul cu 5 de pentacule, unde m-a dus toată această relație pe care eu am ales-o și am părăsit persoana iubită sau ce am făcut. 7 de săbii cu 9 de săbii. Cineva va suferi aici din... Și va înțelege că s-a autosabotat și că a fost o... Când ai trădat pe cineva, de fapt, te-ai trădat pe tine. Ok? 7 de săbii și 9 de săbii. Cineva și-a fentat propriile sentimente. A mințit, dar a mințit pe propriile sentimente. Este ca și cum cineva s-a jucat cu viața lui aici. Este un bărbat. Făcând rău persoanei care l-a iubit, ok? Alegând alte opțiuni sau altă relație, realizează că el de fapt și-a făcut rău lui. Ok, a făcut rău și femeii pe care a făcut-o să sufere, dar și-a făcut cel mai mare rău lui. Vorba spune aici, nu mai pot să trăiesc în toxicitatea asta, în relația asta pe care am ales-o, cu un capricorn, rac pe scorpion, nu mai pot să accept situația asta, femeia asta mă respinge, femeia asta nu mă vrea, femeia asta e rece, femeia asta săgetător mai văd, nu mă acceptă. Alegerea mea a fost una proastă, exact. Incredibil. Aici terminăm cu cineva care s-a comportat ca un rege de bâte, ok? S-a comportat ca o persoană neserioasă, s-a comportat ca o persoană care nu a avut scrupule, s-a comportat ca o persoană care trebuie să-și asume karma. Vreau să văd aici o clarificare pe toate aceste 4 cărți, ca și o concluzie pentru 1 și 17 martie 2022, pești.
clarificare pe justiție pentru Zodia Pești. Da, e judecata. E judecata, posibil să aibă legătură cu persoana din leu. Ok? Și am văzut aici și regele de bâte. Este o judecată. Poate asta e persoana care v-ați dori să vă împăcați. Cineva urmărește persoana asta. Am un 8 de săbi și steaua. Asul de pentacle. Bun, bun. Cineva a încercat aici, exact cum am spus, a fost o chestiune de încerc să blochez energetic o persoană care eu nu mai sunt. Dar eu, oricum, eu sunt sigur, 100% că eu o să fiu cu femeia asta. Deci ea n-are voie să fie cu altcineva. Energetic îmi aparține și trupește și cum numește bărbatul ăsta, pentru că este ceva foarte toxic aici. Adică este un bărbat narcisist și egoist, care a rănit o femeie și apoi a vrut să o controleze. Femeia asta n-a vrut să se mai întoarcă la el, ok? Iar bărbatul ăsta a încercat să facă tot posibil, având o minte malefică, să creeze această legătură energetică din care femeia asta să nu mai scape și anume să nu poată fi cu alt bărbat. Ceea ce el primește justiție aici, așa anume o karmă foarte dură pentru ceea ce a făcut, pentru că practic femeia asta nu l-a rănit cu nimic, iar el a făcut un rău în plus. Ok? Un rău în plus. Este un bărbat din pești care a făcut asta. Și vreau să văd steaua cu 8 de săbi. Exact. Regina de bute, 3 de cupe și 10 de săbi. Mai clar de atât nu se poate. Probabil că a fost suflete gemene. Cineva din pești cu leu, poate a fost suflete gemene. Regina, dar de ce spun că s-a terminat, se termină o relație din prezent? Pentru că aici clar e o altă femeie din trecutul vostru și am văzut mai devreme. Și clar o femeie prezentă sau luați viceversa, bărbat, ok? Clar o femeie din prezent aici, rac pe scorpion, capricorn, săgetător, berbec, indiferent ce zodiac fi, nu vă poartă dragoste. Aici e clar o respingere, cineva vă respinge, se termină ceva. Iar, revin la ce a spus mai devreme, este o dublă lovitură. Pentru că aici a fost o trădare pe regina asta de bute, dacă sunteți domni, sau dacă sunteți doamne și ați trecut prin asta, ok? Și v-a înșelat, practic a lăsat o energie pentru voi și apoi s-a comportat urât cu voi, dorind să se întoarcă în trecut și făcându-i asta femeii respective care nu are nicio vină, practic bărbatul s-a așa o dublă lovitură și de la voi, doamnele, și justiția pentru această femeie, pentru ce a făcut bărbatul ăsta, ok? Puteți să fiți doamne din pești, să aveți de-a face cu cineva din pești care a făcut treaba asta. Și femeia asta să fie zodia leu. Clar aici e o justiție, pentru că femeia asta a fost trădată, femeia asta a fost atacată degeaba și e un final, 10 de săbi. S-a terminat. Clar s-a terminat. Nu știu ce văd că aici cineva din Taur o să plângă. Posibil un bărbat din Taur. Mai vreau o dată o clarificare. Regina de bâte, 10 de săbi, 3 de pe. Nu, clar, clar. E clar, am a doua confirmare că e o persoană din leu. Așa am și soarele, am și puterea. Persoana asta a mers mai departe, nici nu pot să discut. 3 de bâte invers, 2 de bâte invers, 3 de săbi. Deci, persoana asta nu are nicio legătură. Nu. S-a vindecat, dar bărbatul ăsta nu știe că ea s-a vindecat. El tot speră. Iar pe el va lovi justiția. Mai vreau să verific că a fost foarte interesant detalarea asta. Am vrut să vorbesc la comun și pentru doamne și pentru domni. Sper că s-a înțeles oricum, luați povestea, cum rezonează pentru voi, dacă nu, nu o forțați să fie a voastră. Asta spun de foarte multe ori, dacă nu vă regăsiți în detaliile astea, clar nu încercați să puneți evenimentele respective dacă nu este situația voastră. Bun, mai vreau energie pentru cei din zodia Pești. În 17 martie 2020 Pești. Clar, am un 8... Nu, cineva insistă aici în care...
Exact cum am spus, un bărbat insistă aici ca lucrurile să nu se termine 8 de cupe și soarele. Puteți fi și voi, doamnele, care aveți avut de-a face cu un bărbat din leu. Cineva insistă aici să nu se termine lucrurile cu persoana asta din leu, dar lucrurile s-au terminat. Exact. Lucrurile s-au terminat. Aici o persoană, exact, există un 7 de bute aici cu 4 de săbi. Nu, cineva e malefic aici. Ca să am 7 de bute cu 4 de săbi și ce văd în clarviziunea mea, cineva e malefic aici. Cineva e malefic, dar își face rău lui sau ei. De ce spun asta? Pentru că cineva încearcă energetic sau se opune cât de mult se poate ca persoana respectivă să nu treacă peste decepția asta. Sau crede că dacă o face cu mintea sau energetic, persoana aia nu o să-și găsească liniștea sau iubirea sau pacea sau nu o să reușească să treacă peste decepția respectivă. E o iluzie. Un bărbat aici este malefic. Steaua, exact, și puterea. Bărbatul ăsta se concentrează cât se poate de mult ca femeia asta să nu treacă peste decepția asta, ceea ce e trecut de mult. Pentru că carul și asul de pentacule și 9 de cupe, persoana asta deja s-a vindecat, se îndreaptă către o relație serioasă cu asul de cupe, exact, și luna. Bărbatul ăsta încă poartă dragoste secretă acestei femei, chiar dacă este într-un 3 de cupe, 4 de monede, într-o relație rece cu o femeie rece, pe care a ales-o pentru parte financiară și alături de care a suferit foarte mult de un joc pe care l-a pornit cu această persoană din punct de vedere financiar, pentru că și-a dorit o poziție, exact, ori o siguranță, ori a fost un compromis, pentru că bărbatul ăsta umblă în continuare și caută opțiuni. El a fost tot timpul indecis, relația prezentă nu este ceea ce și-a dorit, iar aici, practic, va fi greutatea cuiva care se simte singur. Pentru că femeia asta rece cu care trăiește în prezent îl părăsește ca și singur, exact, pe tine asta de cupe, și dubla lui lovitură va fi că nici femeia din trecut nu-l mai iubește pentru faptele lui, pentru că aici a fost o trădare foarte mare, dar momentul ăsta va insista să se împace cu femeia din trecut. El, neterminând relația în care este acum, o tărăgănește acolo, ok? Posibil să se fi însurat cu persoana care este în prezent. Vreau să văd o clarificare la ceea ce văd eu acum cu clarificarea mea. Da, el are o relație cu o femeie mai în vârstă posibil, iar el își dorește o împăcare cu femeia din trecut, dar chiar dacă... E o toxicitate, 5 de săbi, diavolo. Ok. Fiți atenți. Ca să o clarific cu asta, să încheiem. Bărbatul ăsta vrea să împarce cu trecutul. Repet, e un bărbat din pești care are și gemeni și capricorn, posibil și taur, sau chiar luna în fecioară. Voi puteți să fiți chiar doamnele din prezent. Practic, bărbatul ăsta este un bărbat extrem de toxic. Cu diavolul și 5 de săbi, regele de săbi și 5 de bute, el are un conflict permanent interior. Permanent. Bărbatul ăsta nu e mulțumit cu el. Și este într-o karmă foarte urâtă acum pentru ce a făcut mai multor persoane cu 7 de cupe. Iar el are nevoie de femeia asta din leu posibil sau femeia asta din trecut. Are nevoie să se vindece. Ceea ce nu mai este posibil pentru că toxicitatea asta din el nu permite universul cumva ca el să se apropie de femeia asta. Luați voi în ce poziție sunteți, o să înțelegeți mai bine. Dar cert este că el vrea să se împace cu femeia din trecut, dar o face fiind încă relația din prezent, într-o relație rece, fără niciun sentiment. Dar ce încearcă el să facă este să tatoneze întâi terenul, să vadă dacă se poate aici, ok? Pentru că el practic nu ar avea o alegere. E o chestiune și financiară aici posibil. El vrea, nefiind sigur pe el, să aibă o siguranță că se poate împăca aici, ca să părăsească aici. Întâi vine, dar spune cuplat. Ceea ce nu va fi acceptat nici cuplat, nici singur, nici niciun fel de planul A. Planul B îl va părăsi,
Și planul A nu-l mai vrea. Iar bărbatul ăsta ce să facă după? Șapte de pentacle. Regele de bute. Regina de bute. Da, va insista pe femeia asta, planul A. Ok. Va insista foarte mult pe împăcare cu femeia asta. Pentru că el simte că este sufletul lui pereche și va reuși să se miște de pe loc. Dar eu vă spun că este ceva tardiv aici. E ceva tardiv. Exact, insistă, cum am spus. Nu, e irecuperabil vorba asta. E irecuperabil. Insistă să blocheze drumul acestei femei. Deci femeia asta nu a avut altă alternativă decât să scape energetic de acest bărbat pentru că a insistat foarte mult, ok? Bun. Atât am avut și pentru cei din Zodia Pești. Eu vă mulțumesc și sper că v-am fost de ajutor. Vă pup și ne vedem la un nou video.